Fii sănătos! Descoperă puterea tincturii din mărul lupului. Mărul lupului, cunoscut în medicina tradițională pentru proprietățile sale vindecătoare, este una dintre cele mai puternice plante cu efecte curative. Dar ce este mai exact tinctura din mărul lupului și cum ne poate ajuta să ne menținem sănătatea? Mărul lupului este o plantă renumită pentru efectele sale antiinflamatorii, antibacteriene și antifungice. Tinctura obținută din această plantă este folosită pentru a trata numeroase afecțiuni ale pielii, cum ar fi rănile, eczemele, ulcerul varicos și infecțiile bacteriene. Tinctura de mărul lupului se aplică extern, pe piele, pentru a accelera vindecarea rănilor, pentru a reduce inflamațiile și pentru a preveni infecțiile. Mulți oameni au descoperit că această tinctură are efecte rapide și vizibile în regenerarea țesuturilor. Pentru a prepara tinctura, florile și frunzele uscate ale plantei sunt macerate în alcool timp de 10-14 zile. Apoi, soluția este strecurată și depozitată în sticle de culoare închisă. Aceasta trebuie păstrată la loc răcoros și întunecat pentru a-și păstra eficiența. Nu uita! Consultă întotdeauna un specialist înainte de a folosi orice remediu natural pentru a te asigura că este potrivit pentru tine. Cu proprietăți impresionante, tinctura din mărul lupului este un remediu natural valoros pentru sănătatea pielii și vindecarea rănilor. Descoperă puterea acestei plante și fii mereu sănătos.